Bună, dragi prieteni! Micile cumpărături. Am mers să cumpăr pâine și am cumpărat spanac. Mă lăsăm de spanac. Spanac, să facem spanac. Este domnul spanac. Mix de boloneze, să facem paste boloneze. Humus. O salată, gata făcută. Și ce are? Ce mix de legume. Căpșun, noi mai avem cu căpșun aici. Pâinică și moale și caldă. Înghețată. Mai înghețată. Mai înghețată. Înghețată maș, nelipsitul hârnaț. Un iaurt grecesc. Struguri. Și un fel de vișli. Și mai o pâinică care e caldă. Astea sunt cumpărăturile de astăzi.